Salutare lume, eu sunt Teoponi, așa, și astăzi suntem alături de prietena mea acasă la ea. Mi-au zis tu, bună, să te audă oameni. Bună. Poniașii noștri, ce mai faceți? Cum să te cheamă? Ia să zi numele tău. Pe ea o cheamă. Pe mine mă cheamă când o să-mi fac un canal Pisica Magică, dacă mi-l fac. Da, dar nu vreau să știți numele în realitate. Și nici pe al meu. Un fel este Teo, dar nu știți numele și prenumele. Dar un parte din nume e Teo și numele meu complet de la Teo este Teodora. Da. Ok, haide. Ce desenăm noi? Astăzi eu Și uitați ce avem noi. am mai făcut noi un proiect, o minge. Da, scuzați-ne că n-am filmat acel moment. Dar e și puțin cam prost, nu? Da. Asta e viața, E lasă. urâtă. Nu e urâtă, că îmi place că e așa colorată. Da. A primit... E telefonul meu, filmăm cu telefonul ei, nu? Da. Și o să-i trimit eu. Da. Da. Și eu am făcut un desen de mult. Am făcut așa un desen lune și soare. Și o să deseneze soarele și o luna, nu? Da, și o să mai punem niște lucruri în plus ca să arate frumosel. Cu scoci, mai colorăm, facem stele. Nu? Da. Decorăm și noi puțin imaginea. Nu? Da. Ca să știți... Da. Stați puțin, că poate nu m-au zis bine. Stai să vin mai aproape de telefon. Ca să știți, putem să mai facem un proiect, dar în alt episod, că mai știu eu o idee, nu crezi? Da, dacă mai vreți episoade cu proiecte, ia zi ce trebuie să facă. În proiect... Nu! Dacă nu dați like, dacă nu strângem și noi 25 sau 5 like-uri, Deja avem 35 în total, noi vrem 1000 sau 100, ceva. Da, am adunat toate like-urile de la toate episoadele, dar Da. abonați, să vă abonați, vă rog, că sunteți doar 5 abonați. Da, dacă sunteți abonați aici, să știți că suntem recunoscătoare la cei care s-au abonat la canalul Teoponi. Dacă vreți clipuri interesante cu proiecte foarte faine, pot să mai le fac și eu singură. Înțelegeți? Da, poate așa. Și hai să începem să facem proiectul, nu crezi? Da. Că deja am ținut prea mult discurs. Da. Hai. Și avem nevoie de o foaie. Avem scușiuri. Lasă-mi scușurile. Lasă-mă în pace, că vreau să le prezint. Uitați. Dacă vreți să știți, sunt la ea în casă. Nu-i spus odată. Nu contează, eu așa vreau să zic de 2 ori. Sau poate nu mai știu dacă le-ai spus. Ok, am luat un bloc de desen. Și o să încercăm să nu se vedem, să nu ne vedem și o să arătăm. Nu știu cum să ne arătăm, stai puțin. Nu știu. Așa mai trebuie, dar nu știu cum să stea telefonul. Bune, nu știu cum să stea telefonul. Eu cred că... Da. Oh my God, scuzați-ne de asta lume. Poate așa. Doamne, tu le spui nume mereu. Da, Ține și lume. tu telefonul așa, te rog frumos. Dar nu pot. Nu colorezi. Vreau să încerc ceva. Acum dăm telefonul. Așa. Scuzați-ne că vă ținem așa mai mult. Scuzați-ne, poniașilor. Așa. Stă perfect. Eu prima. Ok. Ne se vede umbra. Haide. Asta e viața. Și prima dată trebuie să facem o linie. Haide. Fă. Undeva o să desenăm soarele și o fată soare și undeva o să desenăm... O fată lună. Sau nu, putem să desenăm doar un soare și o lună. Știm? Galben? Nu, că eu am nevoie de negru. Uitați că eu fac soarea. Luna. Unde e negru? Nu, că iau eu. Tu iei soarele, că tu faci soarele, ai uitat? Cu cariocă sau tot cu creion? Unde e negru?
Nu, că eu am nevoie de negru, că tu faci soarele, ai uitat? Da. Că ai spus. Ăsta e galben. Așa. Ok. Ea începe prima că este... Eu sunt invitata astăzi. Nu? Mă văd ca să știu. Da. Mă văd? Nu. Ok. Ți se văd doar genunchii, dragă. Ce parte vrei să desenezi tu soarele? Aici vreau să desenez soarele, să fie mai mare. Ok. Ai grijă, dacă ți se vede părul, nu e mare grabă. Ok, și foarte frumos faci... Nu mă Vezi că nu ți se vede Foaia? partea de Stai la pu- foaie. Stai puțin. Să băgăm Da. pe aici foaia. Ok. Sub covor. Și voi acum veniți o linie foarte mică, dar ok. Lasă mai mică să mă... Și foarte frumos desenați așa o soare. Nu mă pricep așa de bine la lună. Și acum... Și o colorează neagră, nu? Da, desigur că da. Mă gândeam că este o lună mare. O lună așa mică. Ca să știți, desenați și tu, uite, poftim. Nu trebuie să-mi vadă doar Da. partea asta. Așa. Desenează și tu, sau nu? Hai să desenezi să vadă așa. Nu știu, nu se vede. Tot asta e viața. Da, asta Bă, se vede din viață. Ce? Nu te pune jos așa, stai așa. Știu că nu e ca mod să stai așa, dar asta e viața. Dar cum să fac soarele? Cum? Faci un rotund, linii și gata. Mat? Nu, un rotund ca ăsta, dar să faci linii. Tot cu... Galben. Dar nu contează unde să faci, unde faci. Scuzați-mă, lume, dacă a ieșit pro și nu se vede. Dacă nu se vede, uitați și la ea. Deja m-am apucat să colorez. Da. Am revenit, scuzați-ne că am pus pe pauză și vă punem acum muzică, scuzați-ne, n-am știut că era pe pauză. Scuzați-ne mult. Așa a făcut ea și așa am făcut eu. Care vi se pare mai frumos? Dați like cui se pare mai frumos. Dacă ziceți că amândouă sunt frumoase, dați like. Dacă nu, niciuna nu vi se pare frumoasă, dați dislike. Nu dați nimic. Nu dați niciun dislike. Tot dați like. Ha, ha, ha. V-am făcut. Fra. Nu spui mă, poneașilor. Poneașilor. Așa, continuăm. Băi, lasă de să cum fac eu. M-am făcut deja neagră. Acum, haide mai lasă puțin desenul să zicem pacă, deja l-am terminat, se vede. Uitați-l. Hei, dă-te la o parte. Așa, uitați, ăsta e desenul ei. Uitați. Arată și iarba, măi. Că am făcut degeaba iarbă. Așa arată și al meu și mi-am făcut aici chestii șmechere. Așa, o să închidem. Mi-ai văzut din față? Mi s-a văzut din față? Nu știu. La revedere, poneașilor!